Salutare tuturor și bine v-am găsit la un daily vlog. Astăzi fac un daily vlog, o să vă prezint turul camerei de la mare. Sunt în stațiunea Eforie Nord. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, share și subscribe ca să arăți prietenii voștri. Dacă mai vreți daily vloguri de la mare, haideți să trecem și noi la acest daily vlog 15 like-uri. Și haideți să începem să vă prezint camera și o să vă spun eu unde sunt, cum se numește această pensiune. Și acum hai să vă prezint ce este în cameră. Aici avem un dulap, ca în orice cameră. Așa, aici avem un aer condiționat, uitați-l, să pun focusul, uitați, un aer condiționat de la Nordistar, n-am auzit niciodată de firma asta. Așa, aici avem balconul, dar nu o să vi-l arăt, vă arăt doar așa, că n-am de ce să vă arăt că mai e și lume și să nu zică ceva. Aici avem încălțăminte, aici tot echipamentul meu, aici avem patul unde dorm eu și avem aici un pat, că e un pat de două persoane și un pat de o persoană. Așa, aici avem două lămpi sau lustre, cum vreți voi să ziceți, uitați. Uitați-o și pe a doua. Așa, aici avem un, nu știu cum să zic, buton, habar n-am, nu știu cum să zic. Așa, aici avem un tapet, cred că așa se numește acesta, sau un decor pe perete. Să vi-l arăt mai de departe. Uitați-l, acesta este. Aici geamantanul, troller, cum vreți să ziceți. Așa, aici avem mâncare, nu vă interesează pe voi chestia asta. Aici avem un televizor de la Vortex și o telecomandă de la aer condiționat, uitați-o, tot de la Nordistar. Acum nu-l folosesc, că este foarte bine și n-are rost. Aici avem un, nu știu, stați puțin că nu mai știu cum se numește, un frigider, mă scuzați, un frigider de la Albatros. Aici televizor de la Vortex. Aici mă vedeți pe mine, uitați, mă vedeți, salut, salut. Uitați, puteți să facem așa și îmi vedeți și fața, uitați. Așa, și acum haideți să începem să vă prezint și baia. Aici avem o ușă de baie. Aici lumina. Aici o toaletă. Aici unde se ține hârtie igienică, nu știu cum se numește acest suport. Cred că suport de hârtie igienică se numește. Aici avem dușul. Aici avem unde se scurge apa. Aici ceva să stai cu picioarele, uitați. Foarte tare. Aici o aerisire. Stați un pic, uitați-o, aerisire. Aici periuțe de dinți, tot ce am eu. Aici o chiuvetă, tot cu din asta, nu știu de pus, habar n-am ce pot să pui pe el. De este miniatură, uitați. Acesta este mare și acesta este mic. Aici avem apă caldă, apă rece, un săpun. Și da, cam atât avem în cameră. Stați să vă arăt acum cum se vede toată camera, așa de aici, din colțul ăsta de unde este acest dulap, uitați. Da, să punem focus, că nu prea merge focusul ăsta. Atât de bine. Așa și eu, să vă zic acum și la ce pensiune sunt, se numește Casa Tuia. O să vă las numele casei sau pensiunii, cum vreți să ziceți, în descriere. Să mai... Nu se vede bine. Dați un pic, că acolo nu aveam lumina, să vă mai arăt așa. Cu încetinitorul. Aici poate o să pun eu cu slow motion pe videoclip la editat. Când dau să se editeze. Aici avem patul, perna mea de acasă, că nu-mi plac pernele de la hotel sau așa. Uitați. Și o să vă las numele casei în descriere. Dacă v-a plăcut aceste daily vlog, nu știu cum să zic, daily vlog sau episod, nu uitați de like. Eu am fost Luca. Ne vom revedea data viitoare la un alt daily vlog. Pa, pa!